Bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal, și anume World of Tanks. Cred că o să mă plac așa, că mie îmi place. Am mai jucat, este frumos. Este așa. Chiar dacă cam durează mult să se încarce. Foarte mult. Nu prea îmi place de asta. Gata. Hai să vedem ce avem pe aici. Trebuie să urcăm pe dealul ăsta. Bă! Hai-mi. Așa. Nu mai știam și cum să iau. A trecut. Zău. Nu prea mă miră. Haide. Oh. Ce putem să vedem de aici? Cam nimic. Poate fi budelul ăla? Hei. Ce ai făcut? Hai să nimeresc. Nu pot. De așa? Uite, am văzut. I-am văzut. Două. Haide. Așa. Și acum? Au. A, da, știu de unde. Dar nu aia sunt morți? Ce? Unde-i? Aia sunt morți? Cine a mai rămas? Uite un... Vine aici, dar hai ca să... Hai ca să dăm cu spatele. Așa. Cred că băieții l-au omorât. Bă, hai că eu îl țin. Cine era de știut? Hai că să uităm aici. Mediul. Relatul ăsta, da. Nu vine să cred, dar așa nu e bun. Măcar că ăsta vizibil este aici. Da, este aici. Cum știu cum s-a făcut. Mergem doi aici, așa. Haide.
Ceilalți sunt foarte noastre. Așa zic. Mai ușor cu ceilalți pe care se pronunță. Deja acasă. Da. Haide, tank de 2 bani. Chiar nu-mi place. Ce bine ar fi dacă ai putea să treci peste hambar de asta. A fost un 13. Nu este acolo, dar dacă se clădiri că nu pot și de asta. Butelii de asta. Uite, vezi? Bulețe de astea, tot. De ce ai ajuns cu prim? Nu e corect. E, mai corect. Nu vreau. Nu vreau. Haide! Mă capturează ceva. Aceea nu? Să vezi. Poți să îți și pe mașini. Haide. Haide că poate cineva mine. Și mai are 123. Și nu știu unde pui mei. E. Nu știu pui mei unde e. Stai. Samba! Come on, cacao! Unde? La vecin! Nu, nu! Haide, nu mai da! Uite! E un tank de la bun. Nu s-am de trage așa, ce mai trece, să mor. Mor. Să mai cuceam dacă nu eram sigur. Nu prea îmi place asta. Jocul ăsta nu prea îmi place. Îmi place, dar mă enervează. Haide. Așa. Da, mergem doi, da. Da. Ce vrei să fac? Da, acolo. În fine... Trebuie să mă duc aici. O mie de monede, da. Nu avem aici nimic. Atunci, haide pe asta. Dacă nu vrem.
bă, piciorul ăsta e deja a început. Și eu nici măcar nu m-am mișcat. Haide, nu mergi bine. Așa. Sunt capturat de cine? Și mai sunt. Și cum traversez eu lacul ăsta sau? Da. Ce-a făcut? Să-mi bag piciorul, eu cred că am rămas blocat aici. Dacă nu e... Sunt prost. Mă, nu, chiar poți să mergi prin apă. Da. Cum să fac eu și să traversez? Și să urc? Mai bine, eu cred că o pornesc și ne vedem după ce am ocolit. Sau dacă urc, asta e. Adică tot aici și apropo, mulțumesc de vizionare și ne vedem data viitoare. Sau mai bine, vă pun pauză și dacă muriți, ne vedem acum. Și bătălia s-a sfârșit și vă mulțumesc. La revedere! Rafael Pop.